Fută-te prescurile și apoi Dumnezeu. Haide-o, Doamne, veam, sănătos. Fută-te Dumnezeu. Bună seara! Viorel. Dar du-te la dracu. Merei că te dracu. Te duc. Da, ești foarte tare. Îi fut una peste cap și Măi, dar e superbă. Uite-te. fută-te Dumnezeu. Și naștere de naștere tale. Fută-te prescurile și apoi Dumnezeu. Fută-mă Dumnezeu de până lumii. În cap îi dau E cu superbă, celălalt. măi. Ia vino încoace. Viorele, băi. Ia. Stai că mă duc. Fută-te Dumnezeu. Vulpița, ce? Ia vino încoace. Hai. A, rupă Dumnezeu pe la maica. Scaun acolo, Hai, te du-te și rog. stai la Începând din momentul ăsta, când ajung acasă la apartament, vei rămâne singurică. Ascultă și Du-te la dracu. Ce vorbește cu el. Da, e normal. Da, să vede. Ia să-l văd să șterge asta. Dar nu te supăra, e mega fiță. Zici că e... Fută-te prescurile. Și tu-i dați. Fută-te prescurile. Dar lasă-mă de-n Nu, parte. arată-mi, ce? Vai, nu cred. Uai, rupă Dumnezeu pula în maica mea. Vai de capul meu. Dar du-te la dracu. Doamne, mă, Doamne. Uite, aplaudă. Viorel, dar nu-ți place? Aplaudă. Merei că te dracu. Te duc. Uite acum la televizor Bagă-mă, Doamne, pula ingerii lui în veac. să vezi ce are Veronica. Poate te bată Dumnezeu și copilăria ta și familia ta și Așa, ați văzut, da? Nu lasă pută Dumnezeu pe măta fete. Dacă eu nu pot... Nu? Dar nu eu le fac, ia și mă mai duc iarăși pe cea săptămână. Când pula al Dumnezeu le tai? Am mai cam... Dacă era să avea unde putem, mă, Doamne, o jumătate, un ceas să vrem... Dar ce numai Nu-i place nici lui. Hei, și mie, acum Ei, Dumnezeu grumază. știi ce... Știți, drag mă, poate te bată Dumnezeu și copilăria ta și familia ta și nașterea ta, viață. Hai, nu, dar ce vrei, măi stâmpitului, dar cu bagă-ți mintele în camă să lasă-mă pace. Dacă eu nu pot ține, ai cuvântul meu, să nu mi-ajute Dumnezeu numai să mă duc cu mama mea în mormânt. Acum, cu mama mea... Vezi că numai sigur dată mă nervez. Fută-te prescurile și apoi Dumnezeu. Că numai așa mă apuc și mă scol. Atunci o Dacă belicula. încep cu din astea, vezi că vine poliția în 2 secunde. Nu-i bani. Bagă-ți pula în În 2 secunde vine poliția, deci să nu umblăm cu astfel de chestii. De violență, da? Te rog. Du-te, dracu. Viorel, Uite ce fel vorbești. Tu mi-ai avea pe conștiință. cum vorbești? Viorel. Dacă nu te calmezi, o să te rog eu să mergi până afară și să te Abia calmezi. ne-am întors. Bun. Bun. Te rog, liniștește-te. Da? Deci dacă nu te calmezi, o să te invit afară să te calmezi. Dar de ce? Cum nu mă enerva? Cum nu mă enerva? Fută Dumnezeu în vea, că eu, uite, nu pot face nimic. Fără agresivitate. Vai și vezi ce cadavru îi dau eu lui. Da, doamna Fega. Uitați odată, mă. Auzi, ascultați-mă, oleacă. Dar du-te la dracu, ce vorbește cu el. Violent poate veni acasă în momentul ăla, bagați mașină. Haide-o, Doamne, veam, sănătos. Să iasă din platou, că așa ceva nici eu nu suport. Oprească Dumnezeu pula. Dar de ce? Cum nu mă enerva? Cum nu mă enerva? Fută Dumnezeu în veac. Numai așa mă pot pleca. Ce telefon? Telefonul lui doamna Veronica. Că uite acolo e camera. Ce mă dați, mă, bă? Nu? Dar nu eu le fac, ia și mă mai duc iarăși pe cea săptămână. Când pula al Dumnezeu le tai? Până Crăciun mai. Am mai cam... Îi fut una peste cap. Ce? Cum nu mă enerva? Cum nu mă enerva? Fută Dumnezeu în vea, că eu, uite, nu pot face nimic. Numai așa mă pot pleca. De ce? Am și cu nervi și cu tensiune, dacă mai fac tensiune. Dar de ce? Cum nu mă enerva? Cum nu mă enerva? Când pula al Dumnezeu le tai? Până Crăciun mai. Am mai cam... Putem, Doamne, o jumătate, un ceas de vreme. Dar ce nu Așa mi-era? mă băgam în ea, ca în ceas. Numai așa mă pot pleca și cu nervi și cu tensiune, dacă mai fac tensiune. Dar de ce? Cum nu mă enerva? Cum nu mă enerva? Fută Dumnezeu în vea, că eu, uite, nu pot face nimic.